Este duminică, 6 noiembrie și o să mă mănânce câinii pe aici. Că duminică nu le dă nimeni de mâncare, că nu e nimeni pe aici. Dar avem aici noul Lexus NX. În sfârșit l-am prins și eu la 11 luni după lansare, l-am prins și eu, dar bine am făcut pentru că am avut și timp să mă bucur de el. Nu să fie n-a fost un test pe fugă, cum se întâmplă la multe alte mașini. Noul Lexus NX 350H, primul Lexus dintr-o generație nouă. NX vine de la Nimble Crossover și este cel mai vândut Lexus în Europa. De ce? Pentru că are multe aturi și a atras mulți clienți. Unul dintre aturi fiind faptul că mașina este hibridă, cu toate că pe alte piețe există și versiuni non-hibride. Hai, nu mai lungim, aveți grupul de Telegram cu abonații în descriere. În descriere mai aveți și alte multe linkuri. Dați un like dacă vă place munca mea și nu uitați, dacă aveți nevoie de o mașină pentru un weekend, vacanță, city break, orice, intrați pe mașinlacheie.ro, puteți închiria mașini 100% online în toată România. Sau dacă aveți o firmă de rent-a-car, vreți să vă creșteți vânzările sau să aveți tot managementul firmei într-un singur loc, dați-le un mesaj băieților de la mașinlacheie.ro. Aveți linkul în descriere. Ciao! Din păcate o să fie un clip lung, așa că hai să începem. Noul NX pleacă de la 57.960 de euro cu TVA inclus. Vine doar hibrid sau plug-in hibrid, versiunea pe care noi avem aici, adică F-Sport, Hybrid, All-Wheel Drive sau E4, cum vreți să-i spuneți, cu vopsea metalizată, 75.000, 1 euro cu TVA inclus. 6 ani garanție, 200.000 de kilometri și un detaliu interesant. Pe unele piețe, dacă te duci și îți faci revizia în fiecare an la Lexus, poți extinde garanția cu 1 an și 15.000 de kilometri până la 10 ani. Deci poți să faci asta și costul extinderii garanției este ghici ce zero. 95% din componente sunt noi. Nici nu avea cum să fie altfel, având în vedere că mașina e construită pe noua arhitectură TNGA K, Toyota New Global Architecture K, adică undeva clasă medie, un pic mai mare. RAV4, Highlander, Camry, toate sunt făcute pe platforma asta. Dacă vreți mai multe detalii despre platformă, aveți clipurile mele cu acele mașini pe canal. Având în vedere că o să fie un clip lung, nu mai intru și azi în detalii. Totul la mașina asta se învârte în jurul literei L. Avem așa, L în faruri, L pe la ornamente, chiar și L-uri mici în grilă. F-Sporturile au altă grilă, dar au și ele tema de L. Celelalte au grila formată din mici elemente în forma literei U. Evident, L-ul din siglă, în partea cealaltă la fel. Și dacă mergem repede, repejor în spate, observăm încă un L aici și jos mai avem câte un L. Deci peste tot L aici, vum vum. Cam asta este. Mașina formată din multe L-uri. Ei, și chiar și dunga asta de pe lateral are forma literei L. Și dacă ne uităm foarte, foarte atent aici, mai încă un L. Oriunde te-ai uita, găsești mici L-uri. De la Luci Popa. Ok, și acum să trecem la capitolul luminițe. În standard, mașina vine cu faruri full LED. Ei bine, F-Sportul vine cu farurile care, sincer, am uitat cum se numesc. Se numesc Ford Projector LED Light sau ceva de genul. Și, după cum vedem, au 4 mini blocuri, fiecare cu câte 11 LED-uri individuale, sunt adaptive, tot ce vrei, și lumina este controlată de o cameră care se află în parbriz. Sunt un fel de matrix LED, cam așa sunt. Semnalizările sunt full LED și nu înlocuiesc luminile de zi, după cum vedem, luminile de zi le vei avea mereu. Avem reflectoare, ca în Statele Unite ale Americii, avem și spălători de faruri, avem și ceață LED care are și funcție de cornering static. Deci peste tot numai LED. Ceață LED și cornering static vin în standard indiferent de ce model alegi. Farurile astea avansate vin pe modelele ceva mai superioare. Pe business, care varianta de bază, vin farurile LED normale. Așa se vede faza scurtă, așa se vede faza lungă, cornering static, se aprinde pe o parte, se aprinde și pe cealaltă și farurile adaptive funcționează bine. Nu ai pixelii delimitați cum sunt la Volvo, spre exemplu. Lumina se mișcă și te învăluie și învăluie celelalte mașini foarte subtil, așa, foarte fin. Deci cam așa e cu farurile de la NX. Hei, am mai găsit un L. Uite-l aici, un L. Dar continuăm cu lumini LED în oglindă.
LED-uri destul de mici, adică semnalizarea în sine e destul de mică, dar se vede și de aici, și de pe o parte și de pe alta. Și continuăm cu luminițele. Deci avem așa, o bandă LED centrală, stopurile în forma literei L, al treilea stop de frână sus în eleron, ceață și pe stânga și pe dreapta, nu doar pe partea drumului pe care se merge, și luminile de marșarier care sunt aici. Luminile de marșarier. Dar, n-am cum să le arăt că nu pot să fiu și în mașină și în afara mașinuței. Deși mașina e neagră, în anumită lumină pare verde. Și mașina asta are vopseaua metalizată, nu are vopseaua sonică, așa o numește Lexus. Sunt 3 nuanțe, alb, gri și încă ceva de vopsea sonică, prin care vopseaua este construită folosind 5 straturi ultra fine de vopsea cu pigmenți comprimați, ce n-aibă însemna și asta, și apoi este polișată manual pentru a fi mai lucioasă și să creeze un contrast ceva mai puternic. Acum, e bună și asta, dar mașina e neagră și în unele cazuri se vede verde. O să trecem la design, dar repede vreau să trec în revistă ce are Lexusul NX F Sport, ca să nu mai intru în detalii de fiecare dată când prezint ceva. Deci țineți minte, crom exterior negru, da? Grila pe care v-am arătat-o mai devreme, jantele de 20 care sunt inspirate de la LC, de la cupeul LC cu 10 spițe. Ce mai avem? Bara față, bara spate, pachetul ăsta Sport, prizele de aer față-spate, spate sunt false și spatele e mai lat la F Sport și 2 culori, Sapphire Blue și F White, care nu sunt aici. Ce e păcat la NX negru este că nu-i vezi neapărat toate detaliile. Deci capota este sculptată, avem multe forme și texturi în zona asta. Avem pragul, sau mă rog, splitterul, cum vreți să-i spuneți, argintiu. Avem ceea ce ar putea părea un difuzor frontal de piano black. Deci mașina are multe forme, însă pe negru ăsta, din păcate, nu prea se vede. Mă rog, pe verdele ăsta închis nu prea se vede. Avem elemente negre nevopsite, nu sunt piano black. Inscripția F Sport, pragurile din nou negre nevopsite. Și în ceea ce privește designul, eu zic că l-au îmbunătățit. Se văd așa anumite forme. Umerii sunt destul de sculptați și ei. Și pe spate avem bara spate ceva mai lată decât la un NX normal și prizele de aer false. Nu mai scrie Lexus cu siglă, scrie Lexus cu litere, NX350H, pseudodifuzor. Nu avem guri de evacuare false, nu avem deloc, foarte bine. Și aici ceva ce ar putea semăna cu o aripă la o mașină de curse. Dar așa e pachetul F Sport. Avem o antenă similară cu cea de la BMW, eleron cu niște extensii aerodinamice, coeficientul aerodinamic al mașinii a fost îmbunătățit, este 0,34 acum, dar am găsit la vechiul model care era coeficientul aerodinamic. Dar în vedere că a fost o mașină dezvoltată la începutul anilor 2010, evident că asta e mult mai aerodinamică. Repede, jantele. De la 18 la 20 de inci pe F Sport 20 de inci, anvelope Bridgestone Alenza 001. Și mașina a trecut testul anului cu 75 de km pe oră, având un caracter ușor subvirator cu anvelopele astea, fix cu anvelopele acestea. 235-50-20. Am schimbat o roată cu a doua roată și vorbim acum despre sistemul de frânare. La hibrid și plug-in hibrid, sistemul de frânare este electronic. La benzinele care se duc pe alte piețe, sistemul de frânare este hidraulic. Discurile 328 mm pe față, 340 dacă ai versiunea plug-in hybrid și 317 mm pe spate. Trecem la a treia roată și povestim faptul că mașina, fiind construită pe GAK, are motor transversal, McPherson în față, double wishbone pe puntea spate. Pe modelul F Sport avem și AVS, Adaptive Variable Suspension, îți mai dă un mod sport în plus, un mod custom dacă vrei, deci avem și suspensia variabilă pe mașina asta. Direcția este electrică și este variabilă și este cu 20% mai rapidă decât la generația precedentă și diametrul de bracaj pentru ceva care are 4,6 m și ceva lungime și apatament de 2,70 m, 11,6 nu este rău deloc. Direcția variabilă chiar ajută, cu toate că nu avem direcție integrală. Încheiem cu ultima roată, unde spunem că mașina vine cu bare stabilizatoare față-spate, având o construcție ultra ușoară, ele fiind goale la interior, rezistente, dar și ușoare pentru performanță. Dacă avem un exemplar cu tracțiune integrală cum este acesta, ei bine, atunci
bara stabilizatoare este puțin diferită pentru a face loc diferențialului. Și mi-am adus aminte acum la sistemul de frânare. Pentru prima dată pe un Lexus avem un sistem de amortizor la revenirea pedalei de frână, astfel încât dacă vrei să apeși pe pedala de frână după ce ai luat-o și ea n-a revenit, vrei să apeși mai repede, ea să rămână fermă. Lume, soră lume! Hai să vă arăt piesa de rezistență la noul Lexus NX. Ajungi, descui mașina prin keyless, dacă vrei să o încui, evident, ți-a apăsat aici. Nu mai țin minte ce mașină am testat. Da, aici doar se închide. La Ioniq 5 se închidea și deschidea dacă făceai manevra asta, că nu avea mânere. Dar o deschizi, come on baby, light my fire. Și dacă vrei să deschizi ușa, ia uite, ta-na-na-na, totul este electric. Ei, problema este că dacă tu nu ți-ai apăsat, rămâne ușa așa. Deci țineți minte, când vreți să deschideți ușa, hai să o mai închidem o dată, ți-ai apăsat și până când deschizi ușa poți să, sau trebuie să ți-ai apăsat. Că dacă faci manevra asta, ea se deschide și după aia, aoleu, nu mai merge ușa, aoleu, nu mai merge ușa. Dacă, din întâmplare, din interior, ușa nu se deschide, tu vrei, ți-ai apăsat și nu se deschide, asta este pentru că are un sistem, un mecanism ce se folosește de camera asta de la 360 de grade, camera de blind spot, și sunt două de fapt, e un senzor de blind spot aici și o cameră, și se folosește de acești doi senzori. Dacă detectează că vine o mașină din direcția asta și tu deschizi ușa în calea ei, pac, la revedere, nu se deschide, astfel încât mașina să nu intre în tine și tu să scapi de astfel de accidente în 95% din cazuri. Uite ce mișto să văd frunzele în reflexia ușii mașinii. Și cam așa arată pe partea asta. Se și aude când apăs. Se și vede, dacă ne uităm atent, mecanismul de deschidere. Acum, observăm că avem și lumina ambientală aici. Se vede movul ăsta, să intrăm în detalii mai târziu. Și aici avem, pentru persoanele nevăzătoare, să știe că aici se deschide, aici se apasă. Acum, dacă se strică mecanismul ăsta electric, tot ce trebuie să faci este să deschizi manual. Că se poate și așa, vedeți? Se poate, dar doar în cazul în care se strică mecanismul electric. Și un detaliu pe care nu-l observi din prima este faptul că dacă încui și descui ușile, nu se aude clank, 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 clank. Asta pentru că ușa nu se încuie, doar se dezactivează comanda electrică. Deci mașina nu se încuie în adevăratul sens al cuvântului decât pe din afară. Dinăuntru nu se încuie. Pentru că mașina o să mai stea pornită în timpul filmării, vă arăt acum consumul. După 250 de km, oraș, afară și ceva autostradă, avem 6,4 consum. Ei zic 6,3, eu vă arăt 6,4. Motorul o să se oprească cât de curând, dar hai să vorbim despre materiale. Deci material moale, aici avem texturi diferite, tot plastic, nu e asta o problemă, cusături, alt tip de piele, sau mă rog, asta e piele, asta e tot piele, cusături roșii, că avem echiparea F-Sport, o să vorbim imediat despre tipurile de specificații. Și aici avem buzunare capitonate unde îți încape un Kinder Maxi și acolo îți încape un Kinder Maxi. Nu sunt sponsorizat de Kinder Maxi, dar aș vrea să fiu sincer. Așa, avem buzunare necapitonate, toate butoanele pentru geamuri și oglinzi, butoanele pentru memorie și aici avem sistemul de difuzoare standard. Nu avem Mark Levinson, avem sistem cu 10 boxe, cu Active Noise Cancellation și cu Engine Sound Enhancer, care îți bagă sunet de motor în boxe. Dacă ar fi după mine, aș alege versiunea Luxury, cred că aia e singura care vine cu Mark Levinson. Sistemul Mark Levinson la Lexus este unul dintre cele mai bune din industrie. Și dacă ești audiofil, ia-ți măcar Pioneer pe Lexus, dacă nu te nehami la Mark Levinson. Ok, acum hai să vorbim despre geamuri. Avem două viteze. Motorașele sunt destul de silențioase la geamuri, dar o să vorbim despre motorașe imediat. Geam dublu laminat și hai să vedem, avem protecție la geamuri. Avem, dar e o protecție unde trebuie să apeși tare, adică îți prinde gâtul copilului ceva până se duce înapoi. Și se duce înapoi de tot. La unele se oprește, la unele se duce înapoi puțin și la asta se duce înapoi de tot. Că tot vorbeam de motorașe, ia fiți atenți aici. Motorașul ăsta e silențios, ăsta de la geamuri e silențios, ăsta este silențios, de la volan este silențios și de la ștergătoare și ăsta e silențios. Toate motorașele de pe Lexusuri sunt mai silențioase decât niște motorașe normale. În spate a rămas aceeași calitate a materialelor, nu există absolut nicio diferență nici aici la buzunarul ăsta. Buzunarul tot necapitonat este.
același sistem de deschidere. Avem buton de încuiere și de descuiere la toate cele 4 uși, o chestie destul de rară în industrie. Și, hai să vedem, geamuri cu sau fără protecție în spate. Nu sunt dublu laminate, dar avem și cu protecție. Totuși, trebuie să ai un copil cu gâtul tare sau cu mâna destul de strong, că altfel, până se prinde mașina, durează ceva. Ce e totuși puțin dezamăgitor este faptul că deschiderea ușii nu este foarte mare, dacă este să mă întrebați pe mine. Și vedeți că tu ai ușa deschisă cam atât, că restul face parte din caroserie. Deci, ca să intri la interior, na, dacă ești măricel, mai nasol. Și avem child lock manual, din ăla unde îți rupi degetele ca să-l închizi. Te rog eu, nu mai bipăi. Te rog eu, nu mai bipăi. Dacă vrei să deschizi portbagaj, e posibil să apeși pe rezervor. Dacă vrei să deschizi rezervorul, e posibil să apeși pe portbagaj. După ce deschizi rezervorul, observi așa, benzină cu etanol 5 sau 10%, deschizi bușonul, îl pui aici, la fix, dar e la fix, e făcut special pentru bușon. Puteau să-l agațe, dar nu, e destul de fix pus. Interesant. 55 de litri volum rezervor, te ține vreo 700-800 de kilometri dacă mergi cumpătat. În standard pe Lexus NX ai scaune electrice cu reglaj pe 8 direcții plus suport lombar, dar la F-Sport ai reglaj și pentru tetieră în direcția asta, în față sau în spate. Pe F-Sport evident avem alte tipuri de scaune sport și avem 3 tipuri de piele. Culoarea asta se numește Flare Red, adică poți să ai negru, poți să ai alb cu negru sau poți să ai roșu cu negru Flare Red. Evident sunt electrice, cu memorie, încălzite, ventilate și n-ai masaj, dar ai încălzire în bancheta din spate. Ok, al doilea test cu mingea de tenis după cel cu Hyundai Ioniq 5. De la 65 de cm se aruncă mingea astfel încât să vedem dacă mingea ricoșează de scaunul e tare sau se afundă de scaunul e moale. Hai să vedem. Mai moale ca la Ioniq 5. Am aflat deja că geamurile nu se închid din cheie, scurez dacă se închid din cheie. Nimic, absolut nimic, nici geamurile, nici trapa, nici nimic. Bun, hai să ajungem la portbagaj. Portbagajul se deschide ba din cheie, ba din cazacioc, ba din buton, este electric, evident. Și ia uite, avem butonul ăsta, bam, se oprește, apoi când apeși iar, se ridică. Nu coboară pentru că are săgeata în două direcții. Unele au săgeata într-o singură direcție și îți spune în ce direcție va merge haionul dacă îl apeși. Dacă îl ții apăsat 25 de secunde sau ții apăsat într-o poziție, acolo va fi maximul unde se va deschide el. Și acum l-am deschis la maximum și aici este portbagajul, 545 de litri. Dacă rezervorul a pierdut 1 litru de la 56 la 55, portbagajul a pierdut 10 litri la 545, de la 555. Și indiferent de ce versiune de motorizare ai, bateria nu îți ia din spațiul pentru portbagaj. Mocheta este bună, avem aici o plăsuță, aici avem gunoiul. La orice filmare la care mă duc am coș de gunoi și îmi pun toate gunoaiele aici să nu cumva să arunc gunoaie în pădure. Avem aici o priză de 12, un cârlig pe partea aia, bancheta rabatabilă, dacă rabatezi bancheta atunci vei avea o podea plană. Dacă ridici aici vei avea copertina care se pune acolo și este pliabilă în două și are spațiul ei dedicat și dacă mai ridici un pic, mai găsești alt spațiu de depozitare. Deci, iată portbagajul lui Lexus NX 350. Marginea de încărcare nu este înaltă, 97 de centimetri de aici până aici și 96 de centimetri de aici până în margine. Deci aproape pătrată zona asta plus zona suplimentară laterală pentru depozitarea altor obiecte. Când vrei să ridici bancheta înapoi, abia se prinde centura, dar nu de tot pentru că are spațiul ei dedicat, canalul ei dedicat aici ca să nu se prindă de tot. Apropo, și se spune și cum să reglezi tetiera. Deci aici la cap să nu cumva să fii tu cu capul mai sus decât tetiera. Asta e valabil la toate scaunele. Și apropo, cei de la Lexus spun că timpul de deschidere și de închidere al haionului a fost redus la jumătate. Pentru că avem un nou motor de cuplu mare. Băi, ești nebun. Vorbim un pic despre siguranță? Hai să vorbim. În ciuda faptului că mașina are o grilă mai verticală acum, care o ajută să primească mai mult aer,
pentru motor. Mașina este mult mai sigură. A luat 5 stele de siguranță la testele Euro NCAP cu cele mai mari scoruri pe care le-am văzut eu pentru sistemele de siguranță activă. Și mașina are multe. În primul rând, mașina e mult mai rigidă, are o rigiditate structurală mult mai bună și absorbe impactul mult mai bine. Se folosește sudură pe laser, s-au folosit cu 6 metri de adeziv mai mult decât la generația trecută și pentru prima dată avem High Rigidity Foam, o spumă de înaltă rezistență care e pusă în colțurile din spate, în colțurile haionului, tocmai pentru a mai absorbi un pic din impact, un pic din energie de la impact dacă te lovește cineva în spate și pentru a mai rigidiza puțin structura mașinii. Există două pachete de siguranță, unul care vine standard la toate Lexusurile, dar chiar care e plorul de la Lexus? Lexusuri, Lexuse, Lexuși, Lexi, spuneți voi în comentarii. Și avem așa, două pachete, unul standard și unul, nu știu dacă e opțional sau dacă vine în standard pe echipările superioare. F-Sport este o echipare superioară, dar nu este, nu pot spui cea mai superioară, că superior nu are grad de comparație, dar nu e cea mai tare din parcare. Luxury și Luxury Plus sunt. Ei bine, pe cele care au Lane Change Assistance la Adaptive Cruise Control, ceea ce înseamnă că atunci când semnalizezi, mașina va schimba banda. Însă, ce e în standard este Overtake Prevent Function, care mi-a intervenit fără să-mi dau seama. Eu mergeam cu 100 pe prima bandă, pe A3, unde erau 3 benzi, mă pregăteam să ies de pe autostradă, de aceea redusesem viteza, dar cu toate acestea un Duster de pe banda de mijloc mergea mai încet decât mine. Ei bine, Overtake Prevent Function nu m-a lăsat să-l depășesc pe dreapta pe autostradă, ceea ce mi se pare absolut haios. M-am speriat. Și mai există funcțiile de parcare automată, pe care s-ar putea să o testăm dacă o are mașina asta, din câte știu ar trebui să o aibă, și Remote Parking din aplicația Lexus, dar eu n-am aplicația Lexus, prin care poți să parchezi mașina de la distanță. Pentru sistemul de parcare automată, mașina folosește cei 12 senzori de parcare și cele 4 camere de la vedere. Mașina are gardă la sol de 195 de mm. Aici în față ai 26 de centimetri ca să te urci pe borduri. E exagerat de mult, dar nu e nici puțin. Acum, nici unghiurile mașinii, unghiurile de trecere nu sunt, nu știu, ai atac 16 și degajare 25. Deci mașina asta nu este un off-road, este un SUV, ba chiar crossover, că X vine de la crossover, Nimble crossover. Și mai e un lucru interesant, scutul de aici, de sub mașină, are efect aerodinamic, în sensul că are textura unei mingi de golf, creează anumite vortexuri care țin mașina ceva mai lipită de șosea. Practic, reduce portanța, că porțe de apăsare nu o să creeze niciodată. Bă, ce formă are capota? Deci acum se vede clar. Acum mi-am dat seama. Zici că e un trifoi. Cam așa arată. Două amortizoare, antifonare și pentru prima dată la NX avem prinderea capotei în două puncte. Vedeți? 1-2. La vechea generație era un singur punct. Ei bine, între acele două puncte se află o bară transversală ce rigidizează capota, reduce vibrațiile și turbulențele la viteze mari. La noi în țară, două sisteme de propulsie. Hibrid 350H, luat de pe Highlander, și plug-in hibrid, luat de pe RAV4 plug-in hybrid. Deci, dacă vreți să aflați mai multe detalii despre acele sisteme de propulsie, intrați la clipurile alea sau și la Camry sau la Lexus ES, orice are sistemul ăsta de propulsie. Deci, ambele au același motor, 2.5, 4 pistoane, cu sistemul Power Split de la Toyota, randament 41%, raport de compresie 14%. Repet, dacă vreți mai multe detalii, intrați acolo. Față de generația hibridă non-TNGA, generația asta nouă cu motorul Dynamic Force de 2.5, de fapt, sistemul hibrid are sistemul planetar redesenat, e mai compact, e mai eficient, e mai ușor și are frecări reduse. Totodată, unitatea electronică de control este și ea mai mică și mai eficientă. Transmisia este așa numitul ECVT Power Split. Din nou, aveți mai multe detalii în celelalte clipuri cu acest sistem de propulsie, că o să fie un clip lung și nu vreau să ne lungim. Detaliile sunt explicate acolo, însă pe versiunea asta F-Sport în România avem și sistemul de tracțiune integrală cu motor electric pe puntea spate, fără legătură mecanică între punți. Cu toate astea nu se adaugă putere la cifra maximă. Motorul electric spate e doar ajutător și poate transmite cuplu de la 60 față 40 spate la 20 față 80 spate. Cu toate astea, cifrele de putere și de cuplu diferă foarte, foarte puțin față de Highlander.
în sensul că puterea totală undeva la 240 de cai putere, cuplu maximum combinat nimeni nu vrea să-l calculeze. Motorul pe benzină are 190 de cai putere la 6000, deci sus cuplu maxim e 239 Nm între 4300 și 4500, dar e irelevant la modul cum funcționează sistemul hibrid. Motorul electric principal 182 de cai putere și 270 Nm, iar cel spate are 54 de cai putere și 121 de Nm. Împreună, ele mută mașinuța asta care se apropie de o tonă 900 până la 100 de km pe oră în vreo 7,7 secunde. Nu e lentă, dar nu e nici rapidă și e plafonată la 200 de km pe oră. Toyota numește sistemul ăsta hibrid self-charging hybrid, de parcă toate celelalte hibride care nu sunt plug-in nu sunt self-charging hybrid, sau poate vor să se diferențieze de range extended electric vehicles cum sunt Chevy Volt sau Opel Ampera. Mă rog, ideea e că bateria este aici sub scaunele față, e o baterie litiu-ion de 1,6 kWh. Nu e foarte mare, dar e suficientă cât să-i ofere mașinii mult curent electric pentru propulsie, mai ales în mediul urban, atunci când mașina folosește motorul termic predominant ca și generator. Aceasta este o privire de ansamblu a interiorului. Acum să intrăm în detalii. Și nu puteam începe cu altceva decât cu scaunele, care sunt și confortabile și au și susținere laterală bună. Toyota nu dezamăgește la scaune nici de data aceasta, fac unele dintre cele mai bune scaune din industrie. Continuăm cu volanul F-Sport, care a fost gândit de mulți ingineri, nu este nici subțire, nici gros, are decupaje, padelele sunt la îndemână, au cusături roșii, piele perforată, este încălzit și este reglabil electric. Și evident memoria de la scaun este valabilă și la volan, iar atunci când pui mașina în marșarier, coboară oglinda stânga, nu dreapta. Continuăm cu volanul și arătăm butoanele. Butoanele au fost redesenate, schimbate total și volanul acesta îl vom găsi și pe viitoarele modele Lexus, nu știu, precum RX să zicem. Și o să vă prezint butoanele când prezentăm tabloul de bord și head-up display-ul, pentru că sunt puțin derutante. Continuăm cu materialele moale, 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 tare, moale, evident, cotiera este moale și pe aici un pic de material tare, dar per total materialele sunt bune, asamblarea e bună, așa cum ne-a obișnuit Lexus de ceva timp încoace. După ceva timp, Vehicle Exit Assist se dezactivează. Țineți minte acest lucru. Acum, dacă vreau să deschid ușa, nu mai contează dacă vine o mașină din spate, o să deschid ușa și o să facem accident. Acum, spații de depozitare. Avem un spațiu aici frumos capitonat. Mai avem wireless charging aici, încă un spațiu mic aici, două suporturi de pahare unde încape mingiuța de tenis pe care o folosim și pentru suporturile de pahare de acum încolo. Torpedoul este capitonat, este destul de încăpător, nu foarte, dar suficient de. Și cotiera se deschide așa, dar se deschide și pe partea asta. Sus mai avem suportul de ochelari, avem și suport de card sau de tichet de parcare și avem un parasolar cu oglindă și dita mai lumina, plus mâner la șofer și plus centuri de siguranță reglabile pe înălțime. Țineți minte, centurile dacă se reglează pe înălțime nu trebuie să fie ajustate prea sus, că altfel aluneci, nu trebuie să fie prea jos, că altfel îți trec pe lângă umăr, trebuie să-ți atingă clavicula. Ce interesant este că la multe mașini cu fază lungă automată ai acest beculeț care îți spune că ai fază lungă automată. Cu toate că avem un sistem de infotainment absolut imens, comenzile climatizării sunt mereu pornite, mereu aici în partea de jos a ecranului și rotița pe care se setează temperatura are un feeling bun, are cauciuc la exterior și taie display-ul acesta de 14 inch. Dezaburirea față aici, spate și lateral aici în același timp. Mai avem și celebrul Climate Concierge cu care ne-a obișnuit Toyota, de fapt Lexus, cu S-Flow, care detectează ce pasageri sunt așezați pe ce scaune și trimite aerul în acea direcție și poate seta temperatura în funcție de ce temperatură ai tu aici, temperatura exterioară, temperatura interioară și în funcție de câte raze UV trec prin parbriz în interior. Climate Concierge-ul ăsta chiar este foarte șmecher. Totodată la versiunile hibride avem și un compresor 100% electric de climatizare, ceea ce înseamnă că nu va mai consuma atât de multă energie cât ar consuma un compresor tradițional. Mai mult, pe NX 450H+, deci varianta plug-in hybrid, avem pompă de căldură
și tot pluginul are și un senzor de umiditate care împiedică parbrizul să se aburească. Și mai are ceva versiunea plugin hybrid, mai are un sistem care detectează aerul stătut din mașină și îl curăță periodic. După cum vedem, Lexus a redus butoanele interioare de la 78 la 45 și acum mulți dintre voi se plâng: Lexus a rămas în urmă cu atâtea butoane, că de ce nu au ecrane? La mașinile care au prea multe ecrane ziceți: vrem butoane. Niciodată nu sunteți mulțumiți. Schimbătorul de viteze este același, drive, reverse, neutral, și dacă vrei să o treci în sport, te duci în drive, așa, în sport. Cam același lucru. Parc aici, mod EV, auto hold, frână de parcare electrică, este off și mod de off-road. Motorul a pornit pentru că am stat cu ea pornită mult și s-a descărcat bateria. Dar, apropo de încărcare, avem așa: USB-A pentru conectivitate, USB-C pentru încărcare, o priză de 12V în spate, două USB-C-uri în spate și o priză de 12V în portbagaj pe care deja ați văzut-o. Însă, ce trebuie să țineți minte este că sistemul de încărcare cu USB-C este de 15W, ceea ce înseamnă că avem încărcare rapidă la USB-C. La USB-A nu se încarcă atât de repede, dar nu e nicio problemă. Acesta este head-up display-ul și are 3 moduri de funcționare: full, standard sau minimal. O să le arătăm mai încolo din sistemul de infotainment. Acesta este full-ul, însă v-am arătat butoanele de pe volan, da? Ia fiți atenți aici. Deci 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, vedem cum sunt butoanele aranjate și acum ne uităm iar în head-up display și dacă atingem o dată că sunt cu touch, e bine, observăm ce face fiecare buton în parte, da? Ok. Dacă ne mutăm pe partea cealaltă, observăm celelalte butoane, cruise control și așa mai departe, și butonul de meniu, adică ăsta. Și schimbi de pe acest buton funcțiile butoanelor. La fel, pe stânga mergem și schimbăm din control vocal și telefon în audio și media. Dacă totuși vrem să mergem să schimbăm tabloul de bord, ne ducem aici pe display și ce aici, blank, GeForce, audio, energy monitor, etc. E bine, acolo se văd în tabloul de bord digital. Încă o dată, ia să vedem. Ideea este următoarea, că prima dată e cu touch și ca să activezi, dacă dai cu touch, nu, trebuie să apeși fizic și atunci se mișcă ce avem în tabloul de bord digital. Tabloul de bord digital, care arată așa, nu e 100% digital, temperatura pe o parte, avem combustibilul pe dreapta și dacă schimbăm modurile de rulare avem așa. Deci ăsta este Eco, ăsta e Eco, normal, Custom dacă vrem Custom și Sport dacă vrem Sport. Eu îl țin așa. EV Driving Ratio 66%, eu am mers pur EV. Și din nou, dacă vrem să schimbăm, se schimbă doar pe stânga, nu poți să dai pe, nu poți să dai și pe dreapta, să vezi ce ai. EV Driving Mode, Audio Off și așa mai departe. Și am observat că nu se pune accent pe capacitatea bateriei. Se vede dacă dau cu zoom un pic, aici se vede, s-ar vedea bateria încărcată la jumătate. Se vede acum, da? Cam jumătate de baterie avem după ce a stat mașina 2-3 minute cu motorul pornit. Și avem și fluxul de energie. Mai devreme, când am spus că doar oglinda din stânga se coboară sau coboară atunci când o trecem mașarier, am greșit. Dacă o trecem în drive acum, observăm că se ridică și dacă o trecem în mașarier, coboară și cea din dreapta. Deci coboară amândouă. Și acesta este noul sistem de infotainment de 14 inch, unul dintre cele mai mari din industrie pe clasa asta, să zicem așa. Și tot ecranul arată ca un urs koala. Asta e năsucul, ăștia sunt ochii și ăsta e capul. Ce drăguție! În standard ai un ecran de 9,8 inch, aici ai unul de 14 inch, high definition, n-au zis dacă e HD ready 720p sau 1080p, încă n-au zis chestia asta. Și acum hai să arătăm camerele 360 de grade, așa arată din față, așa arată cu sau fără indicații dinamice, da, ok, așa arată pe auto și așa te duci la setări. Dar dacă o treci în marșarier, atunci ai și chestia asta. Și observăm cum se formează imaginea folosind camera spate, astfel încât să vezi ceea ce se întâmplă sub mașină. Dacă o treci și în drive, observăm că imaginea este deja făcută. Ce tare! Și dacă o punem în parc și activăm camerele 360, observăm mașina în acest cerculeț. Foarte tare. Poți să oprești chestia asta sau poți să schimbi poziția. Haios! Așa cum Nissan a lucrat parcă cu Nintendo sau cu Namco, Bandai, nu mai contează, pentru sunetele interioare, așa și Lexus a lucrat cu Jiro Yoshida, care e un cântăresc de muzică jazz
și astfel sunetele interioare sunt foarte plăcute așa, mai bipă, bip, bip, sunt așa mai jazzy. Cam astea sunt sunetele cântărețului de jazz. Ia să vedem. Și aici avem sistemul de infotainment cu ecran de 14 inch, cu navigația mașinii, așa, inclusiv parbriz încălzit, setările climatizării. Aici avem tot ce înseamnă Safe Exit Assist, ceea ce v-am spus mai devreme, Head-Up Display, scurtături pentru climatizare, Security Monitor, modul de la Head-Up Display, Full, Minimal sau Standard și toate sistemele de asistență active. Acum închidem aici, mergem la media, dacă dăm la telefon îmi dă pe CarPlay, dacă mergem aici îmi dă pe consum și alte trip info, vehicle, mă rog, ne ducem aici pe Connected Menu și aici la setări. Și dacă mergem la setări avem așa, setări generale, nimic neapărat interesant, mergem la Sound in Media, dar nu avem egalizatorul aici, îl avem în media, deci țineți minte acest lucru. Display cover art să-ți arate thumbnail-ul, cover art-ul. Mergem înapoi și mergem la Vehicle Customize, Head-Up Display, Meter, Lights și ajungem la Illumination, unde avem lumina ambientală pe culori și avem cele 64 de culori. Nu putem selecta noi o culoare preferențială. Cam așa se văd luminile ambientale noaptea. Ele în realitate nu pâlpâie, pâlpâie doar pe cameră. E vorba de frecvența camerei și frecvența luminilor și cam așa se văd noaptea. Door control, cum să se deschidă, boarding and exit, dacă gen să se dea scaunul pe spate și să se ridice volanul, custom drive mode, adică modul preferențial cum vrei să fie setat, steering switch, iar aici e o chestie ciudată. De exemplu, poți să selectezi, ați văzut cum v-am arătat eu, poți să selectezi și climatizare, ceea ce e interesant, sau poți să pui custom și să-ți alegi tu ce vrei să pui. Lasă-l pe audio. Și pe right side poți din nou să fie custom. Interesant. Și ai și winter gloves mode, care îți permite să apeși acele butoane sau ele să simtă că este ceva pe ele, chiar dacă nu sunt cu touch, ceea ce e foarte mișto. La setările pentru display avem așa, display și modul pentru display, adică putem să-l închidem, dar la mod, dacă îi dai pe automatic, se duce pe zi. Și alb e absolut deranjant, așa că mai bine ține-l pe nighttime. Camera, dacă vrei să o setezi și pe ea, imaginea de pe camera spate. Și încheiem cu Apple CarPlay, Android Auto, pe un dita mai ecranul răspunde bine, nu ai absolut nicio problemă cu el. Harta e mare, e unul dintre cele mai tari Apple CarPlay-uri pe care le-am văzut pentru că e ecranul mare și le poți atinge foarte ușor. Apropo, Apple CarPlay wireless sau cu fir, Android Auto doar cu fir, eu prefer fir, altfel se încarcă și telefonul și nici nu se încinge. Dacă îl ții pe wireless, se descarcă, se încinge, îl ții la încărcat pe wireless, se încinge și mai tare și o să-ți moară telefonul de la căldură și o să se strice și bateria și o să îi strici durata de viață. Deci, cel mai bun Apple CarPlay și Android Auto este cel cu fir. Ei, uite, s-a aprins blitzul la camera automat, ceea ce înseamnă că nu e suficientă lumină în spate, pentru că avem plafonul negru și totul e mai negru aici, geamurile nu sunt chiar așa de mari și s-a aprins blitzul. Dar bancheta e mega confortabilă, nu am ce să-i reproșez, stai nu drept, stai un pic pe spate, poți să stai confortabil. Scaunul este dat astfel încât eu să nu ajung la pedale. Avem și marsupiu aici, deci avem și spațiu la cap mai mult decât suficient. Ușa v-am arătat-o, avem mânere la toate 4 ușile, avem o cotieră moale, așa cum ne-a învățat Lexus, cu 2 suporturi de pahare. Tunelul central nu este foarte înalt, e lat, dar nu poți să spui că ăsta e foarte crecănat. Avem guri de ventilație, panchetă încălzită, priză de 12, 2 prize USB-C. Stai bine în spate, se stă bine în spate, nu prea am ce să îi reproșez. Și mai am un lucru de spus, că nu v-am arătat trapa, că am uitat. Trapa are 2 butoane. De la un buton se ridică în sus și de la un buton se dă în spate, se deschide trapa. Dar dacă tu ai trapa ridicată, trebuie să o dai înapoi jos și după aia să o deschizi. Dacă o ai deja ridicată, nu o mai poți deschide. Interesant. La final adunăm toate lucrurile mărunte pe care am uitat să vi le zic. Sub wireless charger de un spațiu de depozitare. Asta este cheia, arată ca un mâner de sabie japoneză. Oglinda
Este o cameră și spătarul banchetei are mai multe poziții. Deci se poate regla pe spate sau pe față. Bun. Hai să vedem Lexusul NX 350h F Sport. Cu ce să începem? Hai să începem cu poziția la volan, care este excelentă. Mereu mi-am găsit poziția la volan bună în modelele Lexus. Scaunele, am spus, confortabile, susținere laterală, volanul e bun, reglabil pe multe direcții. Vizibilitatea bună dacă ai camera. Dacă n-ai camera, atunci ai o oglindă normală. Dar eu zic că mai bine folosești și camera, pentru că vezi ce ai în spate, nu mai vezi și mașina. Acum depinde și de preferințe. Vizibilitatea 3 sferturi are puțin de suferit, că montantul C este destul de gros. Dar nu e problema, ai camere, ai senzori, ai tot ce vrei. Deja în industrie nu prea mai contează vizibilitatea spate 3 sferturi, la câte camere și senzori avem în ziua de astăzi. Hai că suntem pe porțiunea virajată, o trecem pe Sport Plus și hai să vedem cum trage. Bordul s-a schimbat pe Sport. Faza amuzantă este că am uitat să vă arăt, poți să schimbi layout-ul bordului din tabloul de bord. Adică ce vedeți voi aici pe Sport Plus se poate vedea, se poate schimba pe orice mod, dacă vrei lucrul ăsta. Direcția se întărește pe Sport și mașina chiar stă bine. Ai mai puțin ruliu decât te aștepta, direcția se întărește, e rapidă, e directă, mai directă decât te-ai aștepta și mașina e mai dinamică decât te-ai aștepta. Cei de la Lexus chiar se laudă că au făcut o mașină ceva mai dinamică, mai nimble, că de la asta vine NX-ul, crossover-ul, nimble crossover. Bun, hai să vedem, tot suntem pe Sport Plus, hai să vedem cum amortizează un dâm pe Sport Plus, că pe confort îmi dau seama că e mai bine. Nu e rău. Dacă pleci tare de pe loc, interesant că intră controlul tracțiunii. Aparent ai prea mult cuplu pentru anvelopele astea. Dar, per total, mașina se conduce bine dacă mergi cu ea pe Sport Plus. Are un pic de subvirare. Dacă știi să calci accelerația cum trebuie, scapi de ea, frânezi înainte de viraj, virezi, botul se duce, însă uneori anvelopele pot fi copleșite. Am avut niște probleme cu anvelopele Bristol în ultima perioadă. Nu oferă câtă aderență mi-ar plăcea mie să-mi ofere. Și nu e de la mașină, e de la anvelope. Mi-a intrat controlul tracțiunii și SP-ul în virajul ăla. Faza e că nici nu îți dai seama cât de agilă poate să fie mașina asta atunci când mergi cu ea Sport. Hai să o trecem pe normal. Mergem pe normal, răspunsul accelerației se domolește. Dar probabil cea mai mare plângere a oamenilor care merg cu mașina asta este transmisia. ECVT-ul ăsta, Power Split-ul de la Toyota, nu mă deranjează cu absolut nimic. De ce? Pentru că m-am obișnuit. Dacă mergi liniștit cu mașina la consum și nu te grăbești, transmisia este perfectă. Atunci când vrei să faci o depășire, spre exemplu, se turează mai mult motorul și dacă îi dai tare, se duce în 5-6 mii de puterea maximă. Dar pentru mine nu e deranjant. Eficiența și economia pe care ți-o oferă sistemul ăsta de propulsie bat orice zgomot de la transmisia asta. Nu mă deranjează cu absolut nimic. Se aude ca un Camry, ca un ES300H, ca un Highlander. Nu e absolut nicio problemă. Direcția se înmoaie și prefer direcția așa. Iar dacă dai pe Eco, atunci chiar că mașina devine calmă, domoală, confortabilă. E modul pe care eu aș merge mereu. Și totuși, dacă vrei să accelerezi, pur și simplu îi dai, spargi pastila de kickdown și te-ai dus. Adică niciodată nu vei avea o lipsă de putere, nici măcar pe modul Eco. Dacă ai bateria suficient de încărcată, atunci poți să mergi pe electric, cât să zic, 1 kilometru, poate 2, în oraș mai ales. Iar acum noi mergem pe electric. Pe decibelmetru mi-a scos 61 de decibeli, care e o valoare bună. Orice se apropie de 60 e o valoare bună, dar nu este la fel de bună pe cum cea a Lexusului ES, care a scos vreo 59. Fiind mai aerodinamic, ai și o insonorizare ceva mai bună, cu toate că mașina e bine antifonată.
Sistemul audio se aude decent, dar recomand Mark Levinsonul, chiar îl recomand. La orice Lexus n-ai cum să nu recomanzi. Recomand la Bentley Naim, așa poți să recomand și aici Mark Levinson. Dacă vrei să folosești padelele, ai o frână de motor, dar dacă vrei să accelerezi, după aia oricum nu contează, că nu ai trepte fixe. Pur și simplu ai o frână de motor și ai și o regenerare ceva mai puternică datorită acestei frâne de motoraș. Și evident, când ajungi la o intersecție, se oprește motorul cu totul, trece iar transmisia în drive și mergi liniștit. Ia, sunt curios dacă treci cutia pe Sport, ce se întâmplă. Și vreau să mergem, să plecăm cu ea de pe loc pe Sport Plus. Sunt curios ce se întâmplă, dacă se ține motorul mai turat. Răspunsul la pedală bun. Și acum, ia să vedem. Pe Sport Plus cu cutia pe Sport S Plus, de fapt. Cu cutia în Sport, să vedem cum pleacă de pe loc mașina. Cred că la mersul normal, diferența o face turația la care este ținut motorul pe benzină. Ia să vedem. 3000 și ceva. Nu mi se pare deranjant. Mașina accelerează, viteză prinde. Nu vei avea niciodată problemă în acest caz. Dar într-adevăr, pe cu cutia pe Sport, ralantiul, să zicem, e ținut pe la 3000, cam așa. Ceea ce înseamnă că și încarcă bateria, ceea ce înseamnă că atunci când ai nevoie de putere, mereu o ai. Și într-adevăr, nu trebuie să calci atât de mult accelerația. Oricum, mașina prinde viteză, nu vei avea probleme pe depășiri sau pe alte chestii. Deci trecem în drive, trecem pe eco și hai să facem testul de pilot automat adaptiv. Nu avem funcția de schimbare de bandă, dar ce e mișto este că avem volan capacitiv. Tot ce trebuie să faci este să atingi volanul și vei merge mereu cu tempomatul adaptiv. Poți să selectezi distanța, ai 3 versiuni de distanță. Ia să vedem. Ok, am pus iar mâna. Simplu, mașina virează, păstrează distanța de siguranță față de mașina din față. Și dacă vreți să știți de ce mașinile au 3 distanțe pentru tempomatul adaptiv, este pentru că persoanele mai în vârstă se sperie când mașina se apropie de mașina din față, calcă frâna, dezactivează tempomatul și atunci trebuie să-l reia de la capăt. Să vedem, simplu ca bună ziua. Și dacă lăsăm mașina, vreau să vedem dacă se dezactivează și ce se întâmplă mai exact cu tempomatul adaptiv. Ia să vedem. Apropo, virează bine, frânează bine, nu te bruschează. E un sistem de generație nouă și asta se simte. Ia să vedem. Take control of steering wheel. Bipăie, bipăie, bipăie. Hold steering wheel. Hold steering wheel. Ține distanța față de mașina din față. Văd că nu te lasă. Stopping, support will be activating soon. Și o să frâneze mașina singură. Ok, nu vreau asta. Și am pus mâna pe volan pentru că nu vreau să se oprească mașina. Deci practic se oprește mașina în siguranță. La unele sisteme te lasă și își vede de treabă, cum ar fi la PSA. La Hyundai, de exemplu, ține lane keep assist-ul fără lane centering, lane following. Și la sistemul ăsta te oprește. Probabil că ține banda în continuare, dar mașina se oprește. Deci nu vreau să testez chestia asta. Oricum, ăsta a fost clipul. Ăsta este Lexus NX350H de generație nouă. Un Lexus de generație nouă. Îmbunătățiri se văd peste tot. N-am zis de suspensie, pentru că pe Sport S Plus cu jantele pe 20 uneori poate fi un pic rigidă. Eu aș alege o variantă Luxury cu Mark Levinson și cu suspensie ceva mai confortabilă. Nu știu dacă sunt jantele pe 19 sau pe 20 la Luxury, dar în standard sunt pe 18. Deci ne auzim în comentarii. Aveți grupul de Telegram cu abonații în descriere, alte linkuri utile în descriere. Ne auzim în comentarii, like dacă vă place contentul. Eu am fost Luci, Mașini cu Luci Popa se încheie.